Uitați și voi cum arată. Cum au oamenii ăștia curți. Deci ca să fac aici e Dunărea. Și aici au oamenii casele și curțile. Ia uite și mișto. Deci aici Dunărea. Care arată, are o altă culoare față de Dunărea noastră. Și aici casele oamenilor. Superb, superb. Faceți neapărat ruta asta din Viena, Passau. Merită. Mergeți în principiu doar pe piste de biciclete, niciun fel de pericol. Plin de magazine și de tot. Puteți să mergeți în orice ritm doriți.